Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi avem un nou colet de la FMS pe care îl vom despacheta împreună pentru a vedea ce conține. Este vorba despre Toyota Hilux, scara 1/18. Așadar, suntem plini de nerăbdare să deschidem această cutie și înăuntru găsim o altă cutie frumos colorată pe care scrie Toyota Hilux. Vorba lui Nea Ciuciulete din Neamărin, Hilux la ei acolo pe americanește, la noi Hilux. Uite, fii atent de aici, ia uite. Cu cojac. Cojac la ei acolo pe americanește, la noi Cocean. După ce ne-am lămurit cu pronunția, haideți să vedem ce conține această minunată cutie, frumos colorată după cum vă spuneam. Avem câteva imagini cu mașina noastră de Toyota. Lângă cutiuță am găsit deja bine cunoscutul pliant cu recomandările și specificațiile mașinii. Ce este deosebit față de alte modele, ni se arată cum trebuie să montăm noi oblonul din spate al mașinii, precum și scărițele din dreptul portierelor, care se prind cu niște șuruburi. Haideți să vedem puțin cutia. Uitați modelul, așa arată, foarte bine. Sincer să spun, am vrut să... De fapt l-am comandat. Acest model l-am comandat înaintea Chevroletului K10, dar întâmplarea a făcut ca Chevroletul să ajungă primul și de aceea vi l-am prezentat mai devreme. Inițial, între Chevrolet și Toyota, parcă mi-a plăcut mai mult ca design așa Toyota, dar ulterior am ajuns la concluzia că și Chevroletul este o piesă bună pentru colecție și nu-mi pare deloc rău că l-am achiziționat. Și, într-un fel, este normal să fim, noi europenii, să fim ceva mai atașați de mașinile japoneze decât de cele de peste ocean, americane, care ajung mult mai greu la noi, și motorizările astea mult mai mari pe care le-au avut de-a lungul timpului. În fine, să trecem la modelul nostru, deschidem cutia obișnuită din polistirenul acela extrudat foarte rezistent și foarte bun pentru a fi reutilizat la transportarea mașinii. Uitați cum arată modelul, o culoare foarte frumoasă. Radiocomanda este ambalată pentru a proteja caroseria să nu se zgârie. Ia să vedem cum arată. Da, este același model ca și la celelalte FMS-uri, cel cu clapetă. Avem acel grip, acel burete pe roata de direcție. Avem forma aceea de mașinuță deasupra cu LED-urile pe post de faruri și deja bine cunoscuta clapetă cu comenzile pentru reglarea modelului. Deci nu o să insist prea mult pe aceste butonașe de pe radiocomandă pentru că le-am prezentat în videourile anterioare. Să punem deoparte radiocomanda și să ne uităm la model. După cum vedem, oblonul nu este fixat, este undeva într-o punguță sau trebuie să fie undeva într-o punguță sub mașinuță. Asta din ce am mai văzut și eu pe YouTube. Să admirăm puțin modelul așa cum se prezintă el direct din cutiuță. Avem amortizoare uscate, avem o suspensie puțin mai dură pe spate, probabil pentru a putea încărca mașinuța cu diverse materiale. Avem acele cauciucuri la fel de moi și de aderente, suspensia cu o cursă lungă, bună. Văd că și unghiul de bracare este unul mulțumitor. Se pare că roțile nu ating atât de ușor caroseria și nu agață caroseria, așa cum se mai întâmplă la Chevroletul K10. În rest, șasiul asemănător, ampatamentul și ecartamentul asemănător cu K10-le. Avem jantele cromate, oglinzile cromate. Avem niște stickere pe lateral. Haideți să desprindem și folia de protecție a parbrizului. Cea mai frumoasă senzație, nu? La o mașină nouă.
și să aranjăm un pic aceste ștergătoare care sunt un pic mai grosolane și având în vedere poziția șoferului mi se par montate cumva invers pentru volan pe partea dreaptă. Chiar nu știu ce să zic, poate dacă cunoașteți mai multe îmi spuneți și mie în comentarii. Oricum avem un interior detaliat cu bord, cu volan, cu scaune, nu banchetă cum avem la K10, scaune. Arată ok, dar după cum vedeți în partea din spate caroseria pare puțin distanțată așa, nu știu, probabil că o să se aranjeze după ce montăm oblonul. Avem din nou pe față, avem capota care se deschide, acumulatorul se află în interior. Haideți să scot puțin să vedem cum arată. Arată ca și celelalte. Avem 7,4 V și 380 de miliamperi. E un picuț mai înghesuită un pic parcă decât K10-le. Văd ca de obicei e o mufă pentru alimentarea modelului și acumulatorul are atât mufa pentru alimentare cât și una pentru încărcare la acel încărcător tip USB. În primă fază nu am reușit să văd un întrerupător. Din câte știu ar trebui să aibă un întrerupător, dar dacă acesta există, în mod sigur, ori e montat undeva unde eu nu-l văd, ori are altă formă. Nu este ca celelalte pe care le-am văzut la modelele pe care le-am achiziționat deja. M-am gândit că e ascuns undeva în spate către acumulator. Am încercat să-l găsesc cumva, să-l pipăi cumva, dar n-am găsit nimic care să semene cu un buton. În fine, o să vedem mai târziu ce e cu acel butonaș. Haideți să vedem ce mai avem în cutie. Avem cartonașul cu controlul calității și uitați și punguța în care se vede oblonul. Mai avem o punguță în care se află scărițele pe care le vom monta în dreptul portierelor. Și evident se văd și cheița aceea în cruce și încărcătorul. Haideți să le și desfacem. Oricum trebuie să montăm accesoriile. Haideți să scoatem prima dată oblonul. Este inscripționat Toyota. Este din plastic. Arată ok. Haideți să vedem cum se prinde. Nu e nevoie de șurubelniță, de șuruburi. Pur și simplu acesta se montează extrem de ușor. Uitați în partea din spate. L-am agățat. Deschiderea e mai mare decât la Chevrolet, vedeți că e mai mare de 90 de grade și într-adevăr după ce îl închidem acesta apropie celelalte două laterale ale caroseriei. Avem ca și la Chevroletul K10 acele întărituri care ranforsează partea metalică din spate. Haideți să scoatem și scărițele pe care le vom monta cu ajutorul la 4 șurubele. Cam așa arată. Șuruburile vor fi prinse cumva sub mașină, deci nu vor fi la vedere. Uitați aici în punguță cele 4 șuruburi. Nu strică, eu am comandat deja, nu strică să avem și o șurubelniță electrică, mai ales dacă obișnuim să șurubărim la modelele pe care le avem în colecție. E destul de practică, mie încă nu mi-a sosit. Am comandat-o de pe AliExpress pentru că la noi prețurile sunt un pic cam piperate. Când o să sosească am să vă prezint, poate am să vă mai prezint câteva ustensile, câteva tool-uri, cum se zice, pe care nu strică să le avem atunci când meșterim la diverse obiecte de modelism, diverse mașini, trenulețe și așa mai departe. Bun, haideți să așezăm mașina într-o poziție care să ne ajute să montăm scărițele, să avem un pic de grijă la oglinzi să nu le rupem. Ceea ce m-a impresionat la aceste modele este faptul că accesoriile nu sunt foarte sensibile. Aș putea spune că sunt chiar rezistente pentru că mașinile se mai și pot răsturna în timp ce sunt rulate și nu cedează cu ușurință aceste plastice. Se pare că și-a făcut apariția și vizitatorul nostru, invitatul special și permanent al emisiunii noastre, motanul Bernard, specializat în tot ceea ce înseamnă mașini radiocomandate, trenulețe și alte obiecte care apar prin casă. Nu știu ce îi se pare atât de interesant, cred că într-o zi o să mă apuc să le miros și eu să văd ce cu ele.
Miros a plastic, nou, dar în fine. Știți proverbul ăla cu pisica și curiozitatea? Nu degeaba înțelepciunea populară i-a dat naștere. Așadar, apelăm și la o lanternă, pentru că e cam nefericită culoarea asta de negru pe negru cu șuruburi negre, așa că pentru a vedea mai bine ceea ce facem acolo cu scărițele am avut nevoie de mai multă lumină. Și acum avem montate scărițele. Haideți să vedem cum a ieșit lucrarea noastră. O lucrare de altfel foarte complexă cu 4 șuruburi. Am oprit și lanterna. Haideți să scoatem modelul din nou din suportul improvizat. Da, par foarte solide, sunt prinse ok, arată bine, avem mașina complet echipată. Haideți să facem un picuț de loc, să strângem un picuț rămășițele despachetării. Dacă ați observat, toți modeliștii și pasionații în general de mașini radiocomandate de teren au plăcerea să arunce puțin așa modelul pe roți. Deci în punguță mai avem acel încărcător bine cunoscut USB, acea cheie în cruce, care la FMS este metalică, ați văzut la Apsima aveam ceva din plastic. Am venit și cu bateriile pentru radiocomandă, deja bine cunoscute și piperate la preț. Desfacem clapeta de la radiocomandă, după aceea mai avem, cum știți deja, încă un căpăcel cu clips. Și din nou am venit cu bateriile nepotrivite. Am venit cu 2A, trebuie să aducem baterii 3A. Având atâtea radiocomenzi cu atâtea feluri de baterii, ba cu 2A, ba cu 3A, e mai greu să le nimerești din prima. Bine că am cumpărat mai multe seturi din fiecare tip de baterii, astfel încât să nu ne trezim că nu mai avem în stoc ce ne trebuie. Avem bateriile montate. Haideți să închidem căpăcelul numărul 1, să montăm și căpăcelul numărul 2 și să deschidem clapeta, să pornim telecomanda, ia să vedem dacă, da, luminează, caută automodelul. Acum să cuplăm și acumulatorul automodelului. Asta e partea cea mai ușoară. Bineînțeles, dacă nimerim poziția corectă. Am avut noroc de data asta. Dar ce facem cu întrerupătorul? Unde este acel întrerupător? Nu prea se vede nimic. Parcă am zărit ceva în spate. Da, este într-adevăr, l-am găsit. Stați să nu-mi dau seama în ce parte este pornit și în ce parte este oprit. Trebuie să fie cumva stânga-dreapta, bănuiesc. Nu știu dacă bănuiesc bine, că văd că nu are efect, nimerisem cumva. Cert este că nu are aceeași formă în acest întrerupător, așa cum ne-am obișnuit cu modelele anterioare. Dar iată că mașinuța este pornită, interesant. Mașina pornește fără să se aprindă by default nici nimic, nici faruri, nici stopuri. Totuși, unde se află acest întrerupător și cum arată el exact? Hai să aprindem din nou lanterna, să ne edificăm. Cert este că se află poziționat în partea din spate. Acum e oprită mașinuța noastră. Ia să mai apăsăm o dată și a clipit ca și când ar fi pornit. Da, acum a pornit. Deci ne-am lămurit. Este un butonaj mic, așa ca un touch care se apasă. Deci nu culisează butonajul stânga-dreapta ca la celelalte, ci doar se apasă, se ține puțin apăsat pentru on, pentru pornit și încă o dată apăsat pentru oprit. Acum că am așezat pe poziție și acumulatorul și am organizat puțin firele, să închidem capota, se închide perfect. Ia să vedem noi cum stăm cu farurile, să comutăm butonașul de reglaje în poziția B spre dreapta. Deci se pare că din start avem active semnalizatoarele. Acestea clipesc mult mai repede, mult mai des decât la Chevrolet. Următoarea funcție activează farurile faza scurtă. Avem lumină caldă, mai puțin intensă, par destul de realiste, și fază lungă. Ați observat când intensitatea se mărește. Din nou, semnalizatoare, fază scurtă, fază lungă
și oprit. În poziția oprit nu avem decât farurile oprite, deci semnalizatoarele nu pot fi dezactivate la acest model. Ia să mișcăm puțin mașina față-spate, dreapta-stânga. Se mișcă foarte bine, așa cum ne-am obișnuit la toate modelele de la FMS. Apropo de semnalizări, o problemă pe care au semnalat-o mai mulți pasionați și anume aceea că semnalizatoarele nu sunt poziționate unde ar fi normal și corect, deoarece acestea sunt amplasate în lateralul farurilor. Iată că din nou a venit să ne confirme specialistul nostru, motanul Bernard. Deci semnalizatoarele noastre ar fi trebuit să fie poziționate sub faruri, în bară, unde și există sticla destinată acestora, însă din criterii care ne depășesc pe noi, probabil că producătorii au găsit o soluție mai simplă prin amplasarea acestor semnalizări în lateralul farurilor. Pe mine unul nu mă deranjează acest aspect, evident că dacă dorim putem face în așa fel încât semnalizatoarele să fie poziționate în locul lor normal, în bară. Se pare că motonașul nostru dorește cu orice chip asta să fie în centrul atenției. A luat locul modelului, s-a așezat confortabil. Mă rog, noi să ne facem treaba mai departe. Haideți să vedem, s-a deschis oblonul nostru. Îl punem înapoi în poziția închis. Haideți să vedem puțin și stopurile. Acestea se aprind din nou doar la mersul cu spatele, deci sunt de culoare roșie și se aprind numai în momentul în care mașina se deplasează înapoi. Deci avem o nouă situație în care va trebui să modificăm luminile. E aceeași situație ca și la Chevroletul K10 și am mai analizat un picuț cum aș putea să îmbunătățesc aceste lumini. Ca și schemă ar fi foarte simplu. Problema este că va fi cam dificil să fac loc pentru 3 LED-uri, și anume poziție, da, LED-uri roșii, semnalizare și LED-uri albe pentru mersul înapoi. Asta pentru a păstra înfățișarea normală a mașinii, că aș putea să vin cumva și cu niște lămpi suplimentare, niște improvizații care pe de o parte ar da o personalitate așa mașinii, pe de altă parte n-ar mai avea legătură cu mașina stock, cum a fost ea din fabrică. Până una alta vom studia foarte bine ceea ce vom avea de făcut și momentan mașina va rămâne în forma asta așa cum a venit ea din cutiuță. Din ceea ce am văzut pe la colegii pasionați, mulți s-au plâns de faptul că există diferențe de culoare între nuanța de galben aflată pe cabină și cea din spate, dar personal nu am observat o diferență notabilă. Nu știu dacă problema a fost remediată sau alții au o vedere mult mai sensibilă. Mie mi s-a părut culoarea destul de uniformă și asta o spun după ce am văzut atât cu ochiul liber cât și pe înregistrările făcute cu camera ulterior. Îmi este clar că acest model este preferatul lui Bernard. Niciodată ați văzut că motanul n-a stat atât de mult timp să ne țină companie alături de niciunul dintre modelele prezentate, deci în mod clar ăsta este favoritul lui. Nu numai că l-a mirosit pe toate părțile, dar ați văzut că i-a și încercat suspensiile, l-a pipăit cu lăbuțele lui scumpe. Iar acum s-a mai și așezat între cameră și model. Haideți că o să-l mai păsuiesc un pic să vedem cât are de gând să stea aici cu noi. Haideți să așezăm și una dintre telecomenzile noastre pentru încercare, să o așezăm într-o poziție în care să se și vadă de blănosul ăsta al nostru. În mod evident, suspensia pe spate este mult mai rigidă, fiind o mașină destinată transportului de materiale. Avem niște arcuri mai tari. Pe față pare ceva mai moale. Cauciucurile reacționează foarte frumos, se lasă așa sub greutatea mașinii. Nu cred că au nimic în interior, sunt goale. Îmi plac foarte mult farurile care nu sunt așa artificial de puternice sau de strălucitoare,
chiar arată a mașină din anii 80. Unii spun că ar fi, inclusiv producătorii spun că ar fi 83, alții zic că modelul acesta ar fi 1984. Cert este că este un model foarte reușit. Mai există producători care au scos pe piață acest tip de mașină și au fost identificate multe inexactități la colțurile mașinii, aripă, semnalizator așa cum este el aici, de fapt e lampa laterală, bară, partea din spate nu este atât de colțuroasă, este mai rotunjită, deci acest model pare că ar fi unul dintre cele mai reușite ca și acuratețe. Cât vă mai povestesc eu una alta, am să-l zgândăr un pic pe motanul Bernard, poate se simte și ne lasă să facem și noi filmarea cum trebuie. Deci avem caroserie din plastic turnată, ceea ce înseamnă că nu este din Lexan așa cum se întâlnește la majoritatea modelelor, este foarte dură, arată mult mai bine, se simte mult mai bine. Vopseaua este impecabilă din punctul meu de vedere. Pe lateral avem niște stickere cu acele dungi tricolore. Sunt aplicate foarte bine. Evident că dacă cuiva nu-i plac, acestea pot fi dezlipite și nu vor rămâne urme, deci vopseaua nu va fi afectată. Mulți pasionați au ales să dea jos aceste stickere și fie să revopsească caroseria în alte culori, fie să aplice alte dungi în altă schemă. Alții au preferat să printeze 3D un top care să acopere partea din spate, așa cum vine la modelele 1/24. FMS produce și K5-ul la scara 1/24, iar acesta vine atât cu topul acela care acoperă partea din spate, cât și cu bare cu proiectoare pentru versiunea Papuc. Și așa ne-am amintit și de Dacia noastră Papuc, care a fost întâlnită pe străzi atâta timp, nu știu dacă mai circulă și în zilele noastre. În mod evident a trebuit să aplicăm o etichetă și pe această radiocomandă, pentru că arată fix și exact ca celelalte și pentru că avem nevoie să le deosebim atunci când luăm modelul, să știm cu ce telecomandă îl vom împerechea. Și haideți să aducem și Chevroletul K10 să vedem cum arată aceste două modele prin comparație. Să pornim și Chevroletul nostru. La fel, telecomanda prima, butonul de la Chevrolet este de tip stânga-dreapta, culisează. Prima impresie, farurile de la K10 sunt ceva mai intense și parcă ceva mai albe. Arată bine amândouă, atât la Toyota cât și la Chevrolet. Am pus radiocomenzile puțin deoparte să avem loc. Haideți să le așezăm un pic mai bine, să luăm obiectele care se află în plus pe aici. Așadar, Toyota pare mult mai finuț, așa, mai delicat, aș putea spune. Chevroletul e mult mai pătrățos, mai voluminos, așa. Partea din față este mai înaltă, pare mai puternică și totodată mai puțin aerodinamică. Parcă Toyota e un pic mai ascuțită. Haideți să așezăm un pic modelele din lateral, să le comparăm. Să vedem dacă este vreunul mai lung decât celălalt și ampatamentul, chiar dacă unghiul în cameră pare un pic mai ciudat așa, nu e cel mai fericit mod de a filma, este identic și lungimea este aceeași. Aș putea spune că poate partea din spate să fie un pic mai lungă la Toyota, dar dacă luăm în calcul și bara spate de la Chevrolet, au aceeași lungime. Așa cum se vedea și anterior cu ochiul liber, partea din față este mai înaltă la Chevrolet, mai pătrățoasă și mai înaltă decât la Toyota. Sper să nu vă plictisesc cu atâtea comparații prin alăturare, dar eu vreau să vă spun că am căutat foarte mult pe internet, am găsit o grămadă de materiale, însă în momentul în care vreau să văd strict comparația între un model și celălalt, nu prea am avut ocazia să le
găsesc așa pe YouTube sau le-am găsit cumva separat. Am fost foarte interesat să le văd una lângă cealaltă, exact cum arată, pentru a ști în mod cert la ce să mă aștept dacă iau acel model. Iată și deschiderea oblonului. La Chevrolet se deschide la 90 de grade, la Toyota se deschide ceva mai mult. Desigur că în viața reală la Toyota este facilitată cumva urcarea materialelor prin această deschidere. Ceea ce vă spuneam mai devreme, dacă am aliniat cabinele în partea din spate, uitați că avem un pic mai lungă Toyota, dar și Chevroletul, dacă luăm în calcul bara, are aceeași lungime. Ați văzut că pe ambele obloane este înscris, pe unul scrie Toyota, pe celălalt Chevrolet. E adevărat că Toyota e mai vizibil așa cu negru, la Chevrolet este cumva alb pe alb scris în adâncime. Totuși, zona destinată încărcării materialelor e parcă un picuț mai mare la Toyota. Deci avem două modele foarte reușite, două modele care își găsesc locul în colecția noastră, a oricărui colecționar, și cred că sunteți de acord cu mine că le stă bine împreună. Haideți să le așezăm și în altă poziție, să le vedem și dintr-un alt unghi. Da, sunt niște modele extraordinar de bine realizate, sunt foarte frumoase atât pentru a fi expuse în vitrină, cât și pentru a fi rulate. Pot fi rulate foarte, foarte bine și în exterior. Stați să le mai șterg un picuț pentru că au rămas urmele mâinilor pe caroserie. Dacă ați observat, mulți colecționari au niște mănuși speciale pentru a manevra modelele din colecție, însă eu sunt adeptul că acestea se pot și șterge și până la urmă, după cum vă spuneam, trebuie să avem și noi o plăcere așa în a simți și a ne bucura de modelele din colecția noastră. Așadar, am dat un pic de luciu pe caroserii, modelele sunt gata pentru a fi expuse. Chiar sunt curios să-mi spuneți în comentarii care este preferata voastră, care credeți că sunt punctele forte și care sunt lipsurile pentru fiecare dintre aceste două modele. Iar dacă nu sunteți încă în posesia lor, să îmi spuneți pe care l-ați achiziționat prima dată. Acum putem observa frecvența cu care se aprind semnalizatoarele. La Toyota se aprind mult mai des decât la Chevrolet. Deci avem ceva diferențe pe partea electronică. În ceea ce privește șasiul, servodirecția, motorul, cele două modele sunt identice. Putem observa faptul că Toyota este un pic mai săracă în ceea ce privește funcțiile luminilor. Chevroletul are mai multe opțiuni. Deci pe Toyota nu vom avea lumini de avarie și nu vom avea posibilitatea să dezactivăm semnalizarea. O opinie pur personală este aceea că la aceste două modele poate că n-ar fi stricat o servodirecție puțin mai puternică. Din cauza faptului că avem diferențialele blocate, vom observa că la mersul înainte virarea se face un pic mai greu și servomecanismul nu are forța suficientă de a ține roata virată la maxim. În momentul în care ne deplasăm cu spatele, nu mai e nevoie de o forță atât de mare și mașina virează puțin mai mult la mersul înapoi. Tot ceea ce vă povestesc acum sunt noduri în papură pe care încerc să le găsesc pentru a acoperi cât mai bine toate caracteristicile celor două modele. Ele sunt foarte reușite, sunt extraordinar de bune din punct de vedere al raportului calitate-preț, dar ceea ce vreau eu să subliniez e legat de niște aspecte pe care nu le-am găsit pe zecile și sutele de filmulețe de pe YouTube. De aceea nici nu insist cu informațiile pe care le găsiți cu foarte mare ușurință. E adevărat, cele mai multe în limba engleză, dar acum toată lumea se descurcă cu un minim elementar de limba engleză. Haideți să vedem și câteva imagini așa dinamice cu cele două modele alăturate, să ne facem încă o impresie cum arată side by side. Am lăsat lumina mai scăzută pentru a observa mai bine luminile farurilor.
Cred că sunteți de acord cu mine că cele două modele arată mult mai bine împreună. Practic, cele două mașini se pun în valoare una pe cealaltă și cred că ar arăta foarte bine într-o vitrină cu sticlă luminată, cu LED-uri. Aviz celor care lucrează în domeniul acesta al mobilierului, cred că ar fi o pâine de mâncat, pentru că piața nu este foarte bogată în această direcție a colecționarilor de machete. Mulți dintre noi suntem forțați cumva să ne facem tot felul de improvizații. Vitrinele existente pe piață fie sunt foarte, foarte scumpe și avem modele limitate, nu toate se potrivesc în spațiile pe care le avem noi destinate, iar variantele ieftine sunt de o calitate foarte scăzută și de asemenea nu ne oferă nici acelea prea multe posibilități care să ne satisfacă cât de cât nevoile. Probabil că în momentul de față cea mai bună variantă este să ne proiectăm singuri vitrina. Există acum și posibilitatea de a ne cumpăra acele sisteme de iluminare cu LED-uri pentru rafturile din sticlă și practic cea mai complicată parte ar fi cu rezolvarea unor balamale și a prinderii pe geamul care protejează practic vitrina. În fine, acesta este alt subiect. Haideți să ne mai uităm o dată în interiorul celor două modele. Vedeți că avem detalii satisfăcătoare, scaune, bord, volan. Păcat că nu avem și un pic de fețe de uși. Nu este complicat să ni le facem noi. Mai greu e cu desfăcutul modelului, pentru că acesta fiind cu această caroserie din plastic dur, nu se deschide așa de ușor cum este cazul modelelor cu caroserie din Lexan sau cele care au detașare rapidă. Am găsit aici și un avantaj la Traxxas și haideți să încercăm și câteva imagini artistice așa cu cele două modele urcate pe radiocomenzi. În pofida lungimii pe care o au aceste două mașini, în mod evident au un ampatament mult mai lung sau, mă rog, ceva mai lung decât modelele prezentate anterior, însă își păstrează cu ușurință toate roțile pe sol. Este adevărat că la urcarea unor rampe cu înclinație foarte mare și care pornesc așa foarte brusc, există și riscul să atingă partea din spate, pentru că e o distanță destul de măricică de la osia spate până unde se termină mașina. Dar, repet, asta nu se va întâmpla decât în anumite cazuri mai deosebite, așa, unde avem o înclinație foarte bruscă. În rest, mașinile se descurcă excelent, veți fi foarte mulțumiți de ele. Garda la sol este destul de generoasă și din ceea ce am mai văzut pe YouTube la rulările în aer liber, pentru că eu n-am apucat să le rulez pe afară, mașinile se descurcă foarte, foarte bine în pofida lungimii lor, nu rămân cu ușurință suspendate sau chiar dacă se mai întâmplă, reușesc să iasă singure din impas de cele mai multe ori. Din câte am înțeles, există posibilitatea să avem și ceva componente metalice printre pinioanele de transmisie ale modelelor. Ceea ce vă pot spune cu siguranță este că cele două mașini merită din plin să fie achiziționate și colecționate. Sper că v-a plăcut acest video și vă aștept în curând la o nouă întâlnire.